În 1991, doi alpiniști germani care explorau Alpii Ostel, la granița dintre Austria și Italia, au descoperit corpul mumificat al unei persoane pe jumătate îngropate în gheață. Fiindcă descoperirea fusese făcută la altitudinea de 3200 de metri, oamenii au crezut inițial că rămășițele erau ale unui alpinist care se rătăcise în urmă cu puțin timp. Oficialii sosiți să investigheze locul descoperirii au afirmat că era posibil să fie vorba de cadavrul unui soldat italian care murise în timpul unuia dintre cele două războaie mondiale. Abia după ce arheologii l-au examinat pe Oții, botezat astfel după lanțul muntos în care fusese descoperit, adevărul uimitor legat de vârsta sa a ieșit la lumină. Pe 24 septembrie, cadavrul a fost examinat de arheologul Conrad Spindler, de la Universitatea din Innsbruck. Acesta a concluzionat: bărbatul trăise în jurul anilor 3400 și 3100 înaintea erei noastre. Mumiile egiptene și cele incașe au fost deshidratate de climatul deșertic. Oții, în schimb, era remarcabil fiindcă era vorba de o mumie umedă. Faptul că trupul a rezistat atâtea milenii în stare perfectă de conservare se datorează unei combinații ideale de factori. Pe de o parte, ghețarul pe care a murit i-a înghețat corpul, iar umiditatea din gheață i-a păstrat organele și pielea aproape intacte. Oții avea 45 de ani atunci când a murit. Era stângaci, avea ochii căprui și părul închis la culoare și o culoare de piele tipică zonei mediteraneene. Oții, omul zăpezilor, oferă indicii despre cum trăiau oamenii atunci și cum corespunde traiul din Neolitic cu sănătatea oamenilor moderni. Portretul a fost creat de Alphonse și Adrie Chenis cu ajutorul celei mai recente tehnologii care se bazează pe imagini tridimensionale ale craniului mumiei cât și imagini în infraroșu și tomografice. Cercetările amănunțite efectuate de specialiști pe mumia veche de 5300 de ani au demonstrat că omul din epoca de piatră nu avea ochi albaștri, așa cum se credea anterior. Cercetătorii estimează că Oții a murit în jurul vârstei de 45 de ani, avea o înălțime de doar 1,60 metri și cântărea 50 de kilograme. Oții, omul zăpezilor, oferă indicii și despre perioada în care a trăit. Acesta ar fi făcut parte dintr-un grup de fermieri din Neolitic. În rămășițele hainelor lui Oții au fost descoperite două bucăți de ciuperci de mesteacă împuse pe fâșii înguste de piele. Savanții spun că aceasta este cea mai veche trusă medicinală descoperită vreodată. Până la descoperirea lui Oții și a toporului său de cupru minunat conservat, se presupunea că, în 3300 înaintea erei noastre, omenirea nu dispunea încă de tehnologia necesară pentru a fabrica astfel de unelte. Făcut din lemn de tisă și având o lamă de 9,5 cm de cupru aproape pur, toporul era, probabil, atât armă, cât și unealtă pentru doborârea copacilor. Un asemenea topor trebuie să fi fost un obiect foarte rar și foarte prețios în Neoliticul târziu. În 2015, cercetătorii au studiat toate tatuajele lui Oții, folosind mijloace imagistice noi și au descoperit 61 de tatuaje diferite. Acestea au fost create, probabil, prin crestarea pielii și frecarea ei cu cărbune. Tatuajele erau concentrate în jurul încheieturilor și în zona lombară și s-a presupus că scopul lor era terapeutic. De fapt, mulți cred că tatuajele lui Oții sunt dovada unei forme timpurii de acupunctură. Hainele lui Oții indică un stil de viață bazat pe agricultură și creșterea animalelor. Acestea includeau o căciulă făcută din blană de urs brun și returi din piele de vacă, pantaloni din piele de capră și o haină făcută din petice de piele de capră și de oaie. Stilul și funcționalitatea diferitelor veșminte indică faptul că Oții era fermier sau crescător de animale. Întrucât hainele aveau petice și semne că fuseseră cusute de mai multe ori, probabil că Oții era și croitor de ocazie. În legătură cu Oții circulă o legendă montană potrivit căreia există un blestem asupra celor care au tulburat odihna mumiei înghețate. Un total de 7 cercetători au murit între anii 1990 și 2000, iar ei au fost prezenți la ridicarea omului de gheață și au examinat cadavrul, au fost uciși în accidente de mașină, avalanșă, accident de drumeție sau boli neașteptate. De aceea tirolezii superstițioși tratează muntele cu respect și se feresc de tot ce este legat de mumie.